Salutare! Numele meu este Daniel Tănase, sunt antreprenor, autor a 2 cărți de educație financiară și mă ocup de acest subiect de peste 6 ani de zile în România. Am creat diverse articole, materiale audio, materiale video, prin care să duc mesajul meu pentru o educație din ce în ce financiară mai bună în România la cât mai mulți oameni. Mai mult de atât, sunt și pasionat de fotografie și am creat și am dezvoltat cea mai mare comunitate dedicată Buzăului și județului Buzău pe platforma Instagram. Dincolo de toate acestea, după cum bine v-ați dat seama, sunt buzoian și om cu drag de Buzău și care îmi doresc pentru orașul nostru proiecte diferite, noi, adaptate la noul context social, economic și la vremurile în care suntem. Așadar, am găsit proiectul Oameni de Bine, am intrat în contact cu oamenii care se ocupă, au fost și ei încântați să ne cunoaștem și în acest fel mi-am propus să contribui în următorii ani de zile la dezvoltarea mediului antreprenorial din Buzău, dar și la o educație financiară din ce în ce mai bună pentru buzoieni. În acest sens, abia aștept să ne întâlnim prin Buzău și în cadrul proiectelor viitoare. Mulțumesc!